laudă și închinare și vă rog ca să ne ridicăm în picioare. Oh
Slăvit și binecuvântat să fie Domnul! Amin. Haideți cu toții, dragii mei, să spunem rugăciunea Tatăl nostru în același gând și Dumnezeu să fie binecuvântat. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, și ne izbăvește de cel rău, căci a Ta este împărăția și puterea și slava în veci. Amin. Iubiții Domnului, vrem să facem o rugăciune înaintea lui Dumnezeu și am deschis Sfânta Scriptură, scumpii mei, în cartea Isaia, capitolul 53, cu versetul 5, care spune în felul următor: Dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru fără de legile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Trăiască Domnul! Haideți, iubiții mei, să mergem înaintea lui Dumnezeu în această dimineață. Acel care ne-a dat sănătate, Acel care ne-a dat putere și putem sta cu toți în această dimineață împreună aici, în prezența Lui. Să-i mulțumim. Va pune pe inimă. Vă rugăm să ne trimiteți un bilet și cu ajutorul Domnului vom da curs tuturor dorințelor. Și Domnul să fie proslăvit în mijlocul nostru. În continuare vom asculta grupul de laudă și închinare, lăudând pe Domnul cu o cântare și apoi vom continua. Amin.
Dragii mei, vreau să, în mod deosebit, să-mi exprim bucuria înaintea dumneavoastră. De teama, uiți ce ești. Ți-aduc aminte căci în tine Hristos a pus puterea Lui. Nu poate nimeni să te atingă. Ești protejatul Domnului. 1000 cadă lângă tine și 10.000 la dreapta ta. Un fir de păr nu ți se atinge. Tu ești păzit de mâna sa. Crezi? Sunt dovezi chiar lângă tine. Privește în stânga, în dreapta ta. Eu, el și mulți pot să-ți confirme că ți-a păzit puterea sa. De aceea azi te rog, reține. Ești purtător de Dumnezeu. El e puterea ce e în tine. Prin El să știi, să învingi mereu. Dar poți, căci poate El din tine. Reziști căci El rămâne în veac. Aleluia. Alungă teama, ești puternic prin Duhul Sfânt ce ți s-a dat. Amin. Amin. Domnul să te binecuvinteze. Ziua Domnului aproape, poate vine chiar la noapte. Trâmbița va răsuna, oare tu vei fi gata? Trâmbița va răsuna, oare tu vei fi gata? Sau dormim păcate grele, nevăzându-ți de ele. Ia seama, frate creștine, nu e mult și Domnul vine. Ia seama, frate creștine, nu e mult și Domnul vine. Că ești omul cel sădit, chiar de Iisus ești iubit. În grădina minunată să aduci roadă curată. În grădina minunată să aduci roadă curată. Rupi-o astăzi cu păcatul, ca să nu-ți pătești veșmântul. Să rodești curată vina, că Domnul ți-a dat lumina. Să rodești curată vina, că Domnul ți-a dat lumina. Pentru ziua cea măreață
stăpâniri și puterile. Astfel, dar, fiindcă Hristos a pătimit în trup, înarmați-vă și voi cu același fel de gândire, căci Cel ce a pătimit în trup a sfârșit-o cu păcatul, pentru ca, în vremea care îi mai rămâne de trăit în trup, să nu mai trăiască după poftele oamenilor, ci după voia lui Dumnezeu. Ajunge, în adevăr, că în trecut ați făcut voia neamurilor și ați trăit în desfrânări, în pofte, în beții, în ospețe, în chefuri și în slujiri idolești neîngăduite. De aceea se miră ei că nu alergați împreună cu ei la același potop de desfrâu și vă bajogoresc. Dar au să dea socoteală înaintea celui ce este gata să judece viii și morții. Amin. Amin. Rămâneți pe bănci. Această dimineață am vorbit despre om, despre Dumnezeu, cum Dumnezeu ne-a lăsat să alegem. Precum ai ales în această dimineață să vii aici, mă bucur pentru tine și rog pe Bunul Dumnezeu să te binecuvinteze cu binecuvântările Lui cerești. Poate ai zis în felul următor: mă duc să văd cum e la pocăiți la botez, că la noi e altfel. La pocăiți într-un fel, la ortodoxi într-un fel, la catolici într-un fel, la penticostali, la creștini după Evanghelie, fiecare are felul lui. Însă aș vrea să-ți citesc și ți-am citit din Scriptură și voi mai citi din Scriptură și am să-ți explic și să-ți spun ce înseamnă botezul nou testamental. De ce trebuie să te botezi? Pentru că unii spun în felul următor: pe mine m-a botezat când am fost mic. Nu mai mă botez când sunt mare. Altul spune așa: nu simt nimic, nu am nevoie de botez. Pentru ce trebuie să mă botez? Pentru ce trebuie să-mi închid viața? Că eu am religia mea. Eu sunt creștin. Am să spun că există o singură Biblie și un singur cuvânt al lui Dumnezeu care îți spune ție ce trebuie să faci. Îmi spune mie ce trebuie să fac și prin cuvântul Lui și prin Evanghelia Lui te îndeamnă să-i urmezi calea. Aș vrea să spun că botezul este o poruncă. O poruncă. O poruncă. Scrie așa la Matei, capitolul 28, cu versetul 19, în felul următor. Le spunea la ucenicii Lui: duceți-vă și faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. În numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh să-i botezați și să faceți ucenici. Înseamnă că nu ai fost ucenic. Mergeți și faceți ucenici. Sunt cuvintele Domnului Isus. Eu repet cuvintele Domnului Isus. Sunt ale Lui. Aleluia, da. Și învățați-i să păzească tot ce v-am poruncit. Și iată că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Porunciți, a poruncit Dumnezeu. Este o singură cale. Spune așa: cine nu va fi botezat din apă și din Duh, nu va vedea cu niciun chip împărăția lui Dumnezeu. Ți se spune ca să te botezi când ești mic. Și spune cineva: crede. Tu când ai fost mic ai crezut? Ai crezut când ai fost mic? Îți mai aduci aminte ce te-a întrebat? Îți mai aduci aminte ce te-a întrebat dacă crezi în Domnul Isus? Spune: prin mărturia cu gura nu mărturisește nimeni despre mine. Eu. Cine va crede și se va boteza va fi. Ai văzut? Cine trebuie să creadă? Trebuie să creadă pentru tine vecinul.
În momentul când îl primești pe Domnul Iisus, așa cum ați auzit mărturia acestor oameni, nu-și pot stăpâni lacrimile. Au emoții, nu-și pot stăpâni lacrimile de bucurie că l-au întâlnit pe Domnul Iisus. Au crezut în Domnul Iisus și și-au predat viața în mâna Lui. În momentul când îți predai viața în mâna Domnului Iisus și intri în apa botezului, ești în acel moment ucenicul Domnului Iisus. Este un semn că vei fi ucenicul, vei mărturisi că Domnul Iisus este Dumnezeul tău și tu ești ucenicul Lui, ca să-i slujești toată viața. Apoi Dumnezeu îți va da Duhul Sfânt. La alții Dumnezeu le dă Duhul Sfânt înainte. Dumnezeu le rânduie cum vrea El. Dar trebuie să treci pe apa botezului. Să te botezi. Pentru că spune așa, ajunge la spune că ești creștin. Poate spui că ești creștin și că cum ai fost tu este bine. Și că ce ai făcut tu până acum este bine. Dar spune așa, ajunge în adevăr că în trecut ați făcut voia neamurilor. Și ați trăit în desfrânări, în pofte, în beții. Iată în cuvântul lui Dumnezeu că Dumnezeu nu acceptă. Nu acceptă alcoolul, nu acceptă chefurile, nu acceptă un party. Dumnezeu în sfințenia Lui spune să te lepezi de aceste lucruri. Și să vii înaintea Lui cu o inimă curată. Și botezul este mărturia unui cuget curat. Amin. A unui om care s-a lăsat de pofte, de beții, de stricăciuni, de lume, de anturajul vechi, de filme, de înjurături, de vorbe vulgare, de toate nenorocirile și poftele acestei lumi. Dacă ești ortodox, nimeni nu-ți spune să te faci penticostal. Ortodox înseamnă drept creștin. Ești drept? Ești drept? Acești oameni când au trăit, au crezut că așa este bine. N-are nimic, că eu n-am mințit. Dar l-am auzit pe colegul că minte și am tăcut. Te-ai făcut părtaș cu el la minciună. În cuvântul lui Dumnezeu, minciuna este osândită. Cum poți să spui că ești creștin? Cum poți să spui că ești creștin când tu nu citești cuvântul lui Dumnezeu? Cum poți să zici că Tatăl tău este în cer și tu nu știi să te rogi? Tu nu-ți pleci genunchiul jos să te rogi Tatălui tău. Spui că dacă bea un pahar, nu are nimic. Dacă fumezi, eu l-am văzut și pe el, eu sunt mai bun decât el. Este o poftă demonică, diavolească, care a pus stăpânire pe trupul tău. În ospețe. Zice, ce domnule, am fost invitat la mese, am râs, am ascultat în ospețe. E contra Dumnezeu la ospețele la care luau parte. În chefuri, în beții, în stricăciuni. Îți vrea un cuget curat, ca acestor oameni. Îți vrea un cuget curat să alungi din inima ta lucrurile stricate care le făceai odinioară. Dacă tu nu citești cuvântul lui Dumnezeu, dacă tu nu te rogi, dacă tu nu postești înainte lui Dumnezeu, dacă tu accepti lumea cu poftele ei, nu vei ajunge într-o zi cu El. Eu te sfătuiesc și astăzi îți dau un sfat. Și am citit cuvintele care sunt scrise. Nu mă iau după cărți scrise, ci după Evanghelie. Că Evanghelia este cuvântul lui Dumnezeu. Dumnezeu l-a scris pe paginile Scripturii și ți-a spus să o rupi cu poftele lumești, cu păgânătatea, cu pofta carnală, cu ochii tăi care ți întinezi și te uiți unde nu trebuie. Dumnezeu este împotriva acestor lucruri. Aceste lucruri oamenii aceștia le-au făcut. Și într-o zi, puterea lui Dumnezeu a coborât în viața lor și au pus punct. Aleluia, Doamne! Cu privirile din partea celui rău, cu poftele lumești, cu chefurile, cu bețiile, cu țigara, cu jurăturile. Și-au spălat haina în sângele mielului, în sângele lui Hristos. Și într-o zi s-au decis ca să încheie un legământ,
să facă o mărturisire căci Dumnezeu este Tatăl lor și este mărturia în fața celor văzuți și nevăzuți că ei de astăzi hotărăsc să îl slujească pe Dumnezeu. Aleluia, Doamne, gloria Ție. Și ca urmare vor primi viața veșnică. Slavă Ție. Ca urmare vor primi viața veșnică. Dumnezeu pe ei a chemat. Dumnezeu te cheamă și pe tine. Dumnezeu te cheamă pe tine la mântuire. Să o rupi cu poftele lumești. Să o rupi cu păgânătatea. Să o rupi cu înșelăciunea. Știi că prin faptele tale stârnești mânia lui Dumnezeu și te va aștepta o zi înfricoșată când tu și eu ne vom înfățișa în fața lui Dumnezeu și îi vei da socoteală de orice cuvânt, de orice faptă și de orice privire. Că astăzi, cum vorbeam, omului s-a dat alegerea să aleagă binele și răul. Și în Evanghelie stă scris că omul a iubit mai mult întunericul. De ce? Pentru că faptele lui erau rele. Îi spui așa: eu nu sunt rău, nu beau, nu înjur și nu fur. Dar pentru faptul că stai și îți întinezi ochii la televizor și la filme, acolo sunt oameni care bleastămă pe Dumnezeu. Bleastămă pe Dumnezeu și îl înjură pe Dumnezeu. Și tu, ca creștin, stai acolo și te uiți la oameni, tu creștin, drept creștin, ortodox, catolic, penticostal, creștin după Evanghelie, cine ai fi tu? Și stai acolo și îți place și îl auzi că îl înjură pe Dumnezeu. Știi că prin banii tăi, când plătești și cumperi un film, sponsorizezi nelegiuirea? Ai știut că sponsorizezi nelegiuirea? Ai știut lucrul acesta? Poate că spui: eu nu îl cumpăr, ci mi-l cobor de pe internet. Furi! Furi! Și este orice furt, hoție. Și asta te desparte de un cuget curat. Minciuna. Nu trebuie să-i zici dacă n-ai fost, dacă ai fost, că n-ai fost, ci doar să ascunzi adevărul. Și ești mincinos. Ești un mincinos. Domnul Iisus a coborât pe pământ și s-a făcut, scrie Scriptura, păcat pentru tine. Și vrea să-ți spele și ție, ca acestor oameni, hainele în sângele Lui. Vrea să spele hainele tale murdare care s-au complăcut în păcat, în chefuri, în ospețe, în slujiri idolești, în pupate icoane. Hristos spune: vino la mine! Nu merge la un tablou care nu poate să-ți facă nimic. Că dacă cade de pe perete se sparge și nu are nicio putere, că e făcută de mâna unui om. Vino la Iisus. Aleluia, Doamne. Și cheamă-L pe Iisus în viața ta să spele hainele, să stropească hainele cu sângele Lui. Aleluia, scapă de nelegiuire. Știi că atunci, în momentele tale când nu ai liniște în viața ta, că nu ai pace și zici: Doamne, am de toate, mă simt neîmplinit. Nu-i Dumnezeu! Nu este Iisus în viața ta. Nu ai pace pentru că nu este Dumnezeu acolo. Acolo are parte ospețe, chefuri, slujiri idolești, bârfă, clevetire, minciună, ură, bârfa. De câte ori l-ai bârfit pe aproapele tău, pe fratele tău? Dacă ai citit în Scriptură, Iisus n-a bârfit pe nimeni. Și a spus: călcați pe urmele mele. Călcați pe urmele mele ca să aveți viață veșnică. Omul pe pământ o să caută fericirea. Așa-i că nimeni de aici nu vrea să audă o veste rea? Nimeni. Vrei să auzi o veste rea? Ai vrea să auzi o veste bună. Vrei să auzi numai de bine. Vrei să trăiești bine. Ai vrea să n-ai cruce. Ai vrea să trăiești liber. Liber. Să fac, Domnule, ce-mi place. Vreau să plinesc 18 ani, să fac ce-mi place. Să fac ce știu că e bine. Omul caută libertate. Să aleagă el și Dumnezeu îl lasă. Îl lasă să aleagă. Îl lasă să aleagă binele de rău. Și iată că omul alege mai bine întunericul decât lumina. Dumnezeu îți promite veșnicia. Diavolul te minte, te atrage cu plăcere pe un moment și vrea să-i slujești lui.
prin minciună, prin beție, prin hoție. Și toate lucrurile acestea sunt vrășmașe lui Dumnezeu. Te cheamă Dumnezeu ca pe acești oameni să închei un legământ cu El prin apa botezului, să fii botezat în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Este botezul, este mărturia când intri în apa botezului unui cuget curat, unui suflet devotat lui Dumnezeu care spune de astăzi înainte, nesilit de nimeni, la bunul meu ales, vreau să-L slujesc pe Dumnezeu până voi închide ochii. Pentru că a intrat Dumnezeu în viața lui și l-a eliberat de minciună, de hoție, de clevetire, de întinăciune, de chefuri, de beții. Și Dumnezeu își proslăvește numele prin ei. Stau astăzi în fața dumneavoastră și în fața tuturor ca mărturie vie. Căci ei, Dumnezeu a spus așa, de aceea se miră ei că nu alergați împreună cu ei la același potop de desfrâu. Dar au să dea socoteală. Dacă tu ai o Biblie acasă, citește la 1 epistola lui Petru, capitolul 4, cu versetul 5. Dacă pe mine nu mă crezi, scrieți-l. Și te du acasă și citește așa, dar au să dea socoteală înaintea celui care este gata să judece viii și morții. Degeaba te rogi tu pentru morți. Că dacă morții, prin rugăciunile tale, ar merge în rai, ce judecată ar mai fi? Dar Dumnezeu zice că va judeca și morții. Și viii și morții. Așa că dacă închizi ochii în păcat, în plăcere, în desfrâu și în întinăciunile trupești, te va aștepta judecata lui Dumnezeu. Acești 4 oameni au ales să n-ajungă pe la judecata lui Dumnezeu. Să meargă cu mielul în slavă când Hristos își va răpi biserica. Și-au spălat hainele în sângele mielului Iisus Hristos. Lasă morții, spunea Lazar, între noi, Avram, între noi și voi este o prăpastie mare. Dacă te rogi la morți, la Dumnezeu pentru morți, și crezi că îi trimiți tu, le faci pod să treacă dincolo, că Dumnezeu zice, lasă, n-are nimic dacă viața lui a fost un interlop, n-are nimic dacă au avut mai multe femei, n-are nimic dacă a fost bețiv, că măsa plătește pentru el și îl trec dincolo. Să știi că și viii și morții într-o zi vor sta înaintea lui Dumnezeu și vor fi judecați pentru orice faptă, pentru orice cuvânt și pentru orice simțire. Dumnezeu te va judeca. Și iată că astăzi acești oameni, spre bucuria tuturor, stau înaintea noastră aici și înaintea dumneavoastră ca o mărturie vie, căci au ascultat de glasul lui Iisus când i-a chemat. Și într-o zi poate vor sta mărturie în fața multora, în fața celor care au gustat, că sunt aici oameni aici care au gustat și nu le mai trebuie izvorul, pentru că e prea greu, că Dumnezeu cere sfințire, Dumnezeu cere curățire, n-ai voie aia, n-ai voie aia, eu nu pot aia, eu nu știu ce să fac, acolo la pocăiți, nu poți să faci nimic, nu poți aia, nu poți aia, nu poți aia, atâta de multe nu poți, dar la noi poți. Și n-are nimic dacă mori așa, că te trece dincolo. Dar au să dea socoteală și cei vii și cei morți. Nu există pentru tine dacă pe pământ cât trăiești. Dacă pe pământ cât trăiești, nu te întorci la Dumnezeu și nu o sfârșești cu păcatul, nu o sfârșești cu nelegiuirea, nu pui capăt lucrurilor stricate și nu pui capăt lucrurilor stricate care te-au ținut, care le-ai făcut și nu vrei să-ți predai viața în mâna Domnului Iisus și te-a ținut legat diavolul, vei da socoteală înaintea lui Dumnezeu. Sunt cuvintele Domnului Iisus. Sunt cuvintele Domnului Iisus. Și uitați aici, am să vă citesc la 2 Corinteni,
de la 2 Corinteni. Și aș vrea să le spun celor care se încheie un legământ cu Dumnezeu. Nu vă jucați la un juc nepotrivit cu cei necredincioși. Nu, capitolul 6, 2 Corinteni, capitolul 6, versetul 4. Nu vă înjugați la un juc nepotrivit cu cei necredincioși, că ce legătură este între neprihănire și fără de lege, cu semnul întrebării. Ce legătură este între neprihănire și fără de lege? Dumnezeu separă două poziții ale omenirii. Fără de lege, care am amintit-o mai înainte, pofte, slujiri idolești, chefuri, beții, sunt slujiri idolești. Ce înțelegere poate fi între Hristos și Belial? Sau ce legătură are cel necredincios cu cel credincios? Cum se împacă templul lui Dumnezeu cu idolii? Tu spui că n-ai idolii, ai idoli. Oamenii își fac idolii. Unii și agață pe perete și șterge cu cârpa de praf și le pupă picioarele. Sunt idoli. Unii se închină la Maica Domnului și spune că prin Iisus este vindecare, eliberare și mântuire. Doar prin Iisus. Doar prin Fiul lui Dumnezeu este mântuire. Nu prin Maica Domnului. Este o femeie care a dat naștere Mântuitorului. Atât. Nu scrie nicăieri în Scriptură să te închini la Maica Domnului sau la icoane. Ce legătură! Noi suntem templul Dumnezeului celui viu. Da. Templul Dumnezeului celui viu, cum a zis Dumnezeu. Eu voi locui în voi, voi umbla în mijlocul lor. Eu voi fi Dumnezeul lor și ei vor fi poporul meu. Când Dumnezeu vei hotărâi să scapi de aceste lucruri care te țin legat, să scapi, să ieși afară, să pui punct cu lucrurile, cu slujirile idolești, te vei numi poporul lui Dumnezeu. Te va chema Dumnezeu și pe tine la mântuire. Și vei încheia un botez testamental în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Și în acea zi vei mărturisi cu gura. Va fi mărturia unui cuget curat. Avem, dar, deci fiindcă de aceea ieșiți din mijlocul lor și îndepărtați-vă de ei, zice Domnul. Nu vă atingeți de ce este necurat și vă voi primi. Eu vă voi fi tată și voi îmi veți fi și fiice, zice Domnul cel atotputernic. Deci, fiindcă avem astfel de făgăduințe, prea iubiților, să ne curățim de orice întinăciune a cărnii și a Duhului și să ne aducem sfințirea până la capăt în frică de Dumnezeu. Ai nevoie de o curățire. Ai nevoie de curățirea ochilor. Ai nevoie de curățirea minții. Ai nevoie de curățirea cugetului prin vorbire, prin gândire, prin privire. Faptele tale poate sunt împotriva lui Dumnezeu. Trebuie să-ți curățești de orice, să te curățești de orice întinăciune a cărnii. Dumnezeu să te ajute. Dumnezeu să ne ajute pe fiecare. Dumnezeu să-și facă lucrarea. În adevăr, dacă ne-am ieșit din minți, unii spune că nu suntem normali, că Dumnezeu nu cere, dar iată că Dumnezeu cere. Nu ne-am ieșit din minți și spunem ce stă scris pe paginile Scripturii, că într-o zi Dumnezeu va judeca vii și morții. Într-o zi, dacă ai făcut legământ cu Dumnezeu și l-ai ascultat pe Dumnezeu, te va răsplăti cu viața veșnică. Dacă astăzi ai întors spatele, ei n-au făcut-o, s-au hotărât, au trecut prin atâtea, dar Dumnezeu i-a chemat la mântuire. Și astăzi, botezul înseamnă mărturisirea unui cuget curat, a unor ochi curați, care au privit la nelegiuire
și nu mai privesc. Locul acela al inimii în care am încăput pofte, chefuri, beții, slujiri idolești, bârfă, clevetire, minciună și hoție. Nu mai sunt. Este cugetul curat. Este o spălare totală. Nașterea unui om nou. Hristos a pătimit și a murit. Și botezul, ai fost și tu îngropat în moartea Domnului Iisus ca simbol, prin apa botezului. Și vii la viață un om nou. Un om cu un cuget curat. Este mărturia unui cuget curat. Minții curate, minte sănătoasă. Poate că n-ai putut să ierți, n-ai putut să zici adevărul. Când naști din nou, când vii la viață prin Hristos din nou, poți să te oprești din minciună. Poți să nu mai minți. Poți să nu mai îți oprești gândurile celui rău, de poftă, de nervi, de nestăpânire. Poți să te rogi. Poți să cânți, să-i dai slavă lui Dumnezeu. Poți să postești. Poți să-i aduci slavă lui Dumnezeu. Pentru că este un om nou. Noi, când facem un botez, nesilit de nimeni, El este singurul care acceptă să facă legământ în urma chemării lui Dumnezeu. Este nașterea din nou a unui om nou, a unui om care a avut lucruri vechi și pe toate le-a lăsat și are loc o transformare în viața lui și o slujire față de Dumnezeu. Și într-o zi Dumnezeu îl va chema. Îl va chema și va da cu mâna neprihănirii. Să știți că noi, aici, nu ne pierdem timpul degeaba. Noi nu ne găsim plăcerea în lume, în țigare, în alcool, în băutură, în nopți petrecute unde nu este îngăduit de Dumnezeu. Dacă acolo ai fost și dacă asta ai făcut, te cheamă și pe tine Dumnezeu. Te cheamă și pe tine Dumnezeu să te oprești, să-L chemi în viața ta. Să chemi în viața ta să te spele, să spele ochii, să spele mintea. Poate nu poți să dormi noaptea. Să spele mintea cu sângele Lui, cu apa Lui divină. Să-ți binecuvânte mâinile, inima, sufletul, viața, trupul tău. Să închei un legământ cu El în apa botezului. Să te binecuvânte Dumnezeu. Să ai parte cu El, să ai parte de un botez, să crezi că în urma credinței vei fi botezat. Cine crede și se botează va fi mântuit. Crede în Domnul Iisus și vei avea viață veșnică. Crede în jertfa de pe Golgota. Crede în jertfa de pe Golgota. Acolo când Tatăl l-a dat pe Fiul lui Iisus Hristos să moară pentru tine, pentru mine, să moară pentru ei, ca să aibă viață. Vrea să spele hainele în sângele Lui. Lor le-a spălat hainele în sângele Lui. Și astăzi ei vor face mărturia unui cuget curat, care nesiliți de nimeni și de bunăvoie vor începe o viață nouă. De astăzi vor fi ucenicii Domnului Iisus. Ucenicii Domnului Iisus de astăzi vor declara că Îl vor urma pe Domnul, că vor accepta viața Domnului Iisus în ei. Astăzi se vor cufunda și ei în moartea Domnului Iisus și de acolo vor ieși oameni devotați pentru Dumnezeu, slujitorii Domnului Iisus. Și într-o zi, Dumnezeul oștirilor care va judeca vii și morții, care va judeca orice faptă, orice fapt care o faci, le va da cu luna neveștejită și vor avea parte cu El în rai, când Dumnezeu va veni să-și ia mireasa Lui. Vrei să fii și tu acolo? Vrei să ai și tu o viață nouă? Vrei să sfârșești cu nelegiuirea? Vrei să sfârșești cu păcatul? Vrei să sfârșești cu poftele lumești? Vrei să închei un legământ cu Dumnezeu? Vrei ca Domnul Iisus să spere și ție hainele? Vrei ca Dumnezeu să te cheme și pe tine în acea zi minunată? În acea zi când va veni să-și ia mireasa Lui?
să zică într-o zi, prin gura ta, m-ai mărturisit că eu, Domnul Iisus, sunt Dumnezeul tău și că mă aștept în viața ta ca Domn și Mântuitor, că doar prin Iisus este mântuire și iertarea de păcate. Nu este mântuire prin sfinți. Nu este mântuire nici prin Petru. Nu este mântuire nici prin Ioan, nici prin Vasile, nici prin nimeni. Nu este prin mântuire când arunci cu grâu. Nu este mântuire decât prin sângele lui Iisus Hristos. Care o singură dată a plătit un preț. Aleluia. Și nu-l va mai plăti. Nu va mai plăti pentru nimeni. A plătit odată. S-a dat la moarte pentru tine și Dumnezeu Tatăl a dat ce avea mai scump. Aleluia. Ca să ai viață veșnică. Să ajungi într-o zi. Să mărturisești cu gura. Iisus Hristos este Mântuitorul meu. Astăzi mi-o spăla hainele în sângele Lui și eu voi fi ucenicul Lui fără rușine. Nu este rușine de Domnul Iisus. Rușine este să te închini idolilor, să furi, să minți, să clevetești. Dar nu este rușine să te rogi, să zici, Iisuse, ai venit într-o zi în viața mea și am rupt-o cu păcatul, am rupt-o cu poftele, am rupt-o cu nelegiuirea și sunt un om nou care nu mai minte, care nu mai înșală, care nu mai clevetește, care se roagă de când ai pus mâna pe Scriptură, dacă spui că ești creștin. Ai citit Scriptura? Te-a interesat Scriptura? Sau te-a interesat afacerile și banii? Te-a interesat ce face X și Y? N-ai plecat genunchiul jos. Îl cunoști pe Dumnezeu? Știi unde îl cunoști pe Domnul Iisus? Pe genunchi. Ai pus mâna pe Scriptură să citești. Dacă nu crezi, scrie. Scrie-ți, îți las deschisă Evanghelia, citește tu singur. Că va veni o zi când te va judeca. Și eu nu mi-aș dori să fie acolo. Eu mi-aș dori ca Dumnezeu să-ți dea și ție o apa botezului. În apa botezului să intri și tu. Să speri hainele în sângele mielului. Să te cheme Dumnezeu și pe tine. Te cheamă Dumnezeu să citești Evanghelia. Te cheamă Dumnezeu să pui păcatul fără de legea. Să pui punct. Cu minciuna, cu clevetirea, cu pornografia, cu lucrurile, cu idolii, cu slujiri neîngăduite, chefurile, bețiile. Dumnezeu nu le primește. Să fii un om nou. Să fii un om curat. Să ajungi și tu într-o zi să faci mărturia unui cuget curat. Poate că în inima ta și îți spun și îți repet cuvintele și tu poate vei merge acasă și vei spune, așa-i cum o zis. Ai zis așa. Ascultă-mă bine. Aș vrea, dar nu pot. Ai zis așa? Aș vrea, dar nu pot. Eu te cred. Eu te cred. Dar să știi că voința e la tine și puterea e la Dumnezeu. Voința e la tine și puterea e la Dumnezeu. Când în momentul când îl vei accepta pe Domnul Iisus Hristos ca Domn și Mântuitor în viața ta, Domnul Iisus prin sângele Lui îți va rupe orice cătușă. Îți va rupe orice lanț care te-a ținut până astăzi și te va conduce și pe tine ca să închei un legământ cu El. În apa botezului te va ajuta să o rupi cu păcatul, să o rupi cu slujirile idolești, cu ospețe, cu beții, cu desfrânarea, să o rupi cu nelegiuirea, și vei deveni un om nou. Vei deveni un slujitor al Domnului Iisus Hristos. Aș vrea să mă limitez la aceste cuvinte și să-ți mai repet încă o dată că voința este a ta și puterea este la Dumnezeu. Dumnezeu te va ajuta. Amin. Amin. Așa cum am auzit cuvintele frumoase din partea lui Dumnezeu, durerea mare, câteva gânduri doar, durerea cea mare, știți unde este, dragii mei? În momentul când cineva vine și te înșală, zici, măi, suferi așa într-o proporție, n-am vegheat, n-am fost atent,
m-a înșelat. Ești gata să faci alte lucruri. Dar dai vina pe persoana respectivă. Dar în momentul când te auto-înșeli singur, vreau să te întreb pe cine. El m-a înșelat, el a venit, a fost atâta de finuț, de șiret, n-am avut ochii deschiși, n-am văzut, nu mi-am dat seama. Dar în momentul când te auto-înșeli singur, tu, pe tine, pe cine mai dăm vina, scumpii mei? Când noi știm clar și cunoaștem înăuntrul nostru clar căci Dumnezeu are pretenții de la noi. Tu știi clar căci Dumnezeu vrea să facă din tine un om precum El. Tu știi clar căci Dumnezeu nu cochetează cu păcatul. Tu ai certitudinea clară că Dumnezeu nu negociază vis-a-vis de păcat și de nelegiuire, nu. Dumnezeu este sfânt în sfințenia Lui. Și El vrea ca noi să fim niște oameni cum, dragii mei? Sfinți. Este foarte simplu. Dar totuși, am stat de multe ori de vorbă și am vorbit cu multă lume. Odată am avut harul să zugrăvesc casa soției lui fostul director de la Balanță. Au murit Costei, s-a dus. Această familie am cunoscut-o pe fiica ei, pe Camelia, are și o cabană pe la Turnul Roșu și i-am lucrat puțin. Femeia aceasta, dragii mei, de cât a rămas văduvă, singurătatea și-a spus cuvântul vis-a-vis de viața ei. Și a spus, am de toate, nu mai îmi trebuie nimic. Pentru că avea o poziție bună financiară. Am de toate. Dar singurătatea mă omoară pe zi ce trece tot mai mult. Intru și de câte ori intru în camera aia mi-aduc aminte și începe tavanul și mă strânge. Și am început să-i vorbesc și am spus, auzi, măi femeie, este un om cel mai bun prieten. Acest om este Iisus Hristos, Domnul. Niciodată nu a lăsat pe nimeni. Atunci când pe mine m-au lăsat prietenii, când nu m-a mai cunoscut nimeni, am căutat eu, am luat telefonul, că așa eram obișnuit, căutând în agenda și am început să sun pe X, pe Y și mi-a spus, auzi, îmi pare rău, tu știi că te iubim, dar n-avem ce-ți face, nu-ți mai putem face nimic. Acolo în colț, jos, trântit la pământ, mi-am adus aminte de prietenul adevărat. Acolo în colț a ridicat capul în sus și așa cum spunea cântăra, prieten bun, l-am chemat pe Iisus acolo și am zis, prieten scump, ai milă și de mine păcătos. Vreau să vă spun, scumpii mei, că atunci l-am simțit cum o venit lângă mine și o zis, ce ai pățit? De ce plângi? De ce ești așa de trist? Că eu sunt lângă tine, sunt gata să-ți dau tot ce-ți trebuie. Dar numai lasă-mă pe mine. Și cuvintele astea le-am spus acestei femei. Și au început, dragii mei, să plângă mult. Dar marea dezamăgire pe care am avut-o când am plecat de acolo, spus, știu, sunt conștientă că nu fac bine, dar nu pot. Ce va zice? Că toată strada asta mă cunoaște, tot neamul mă știe, toți mă cunosc. Cum să lepăd eu? Cum să întrădesc eu credința? Cum? Și a spus, măi, femeie, Iisus Hristos este singurul care te va putea mântui, nu altcineva. Nici o religie, nimic altceva. Printre altele, conștientă fiind, scumpii mei, mi-a promis, o zis, să-ți promit că am să vin odată. Dar n-a venit niciodată. Acum vreau să vă întreb pe dumneavoastră care sunteți aici. Dacă femeia aceasta va muri mâine sau astăzi, ce se va întâmpla cu sufletul ei? Unde se va duce? Este altcineva care va putea plăti să răscumpere? Mai este altcineva? Vă întreb. Nu. Nu mai este. Sunteți conștienți? Singurul este Hristos Domnul. La El vă chemăm, scumpii mei. Nu vă chemăm la altceva nimic decât la Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, slăvit să fie Domnul. Caută-L pe El. Începe să te lupți. Deschide Sfânta Scriptură, citește, roagă-te, stai de vorbă cu El, precum, dragii mei,
Dați-mi voie să vă întreb, rugăciunea domnească, cum începe? Cum începe? Tatăl nostru, Tatăl nostru. Este un singur Dumnezeu. Este Tata tuturora, trăiască Domnul. Dar permite-mi să te întreb și nu te supăra. Este Dumnezeu Tatăl tău, cum te rogi? Tatăl nostru. Cu Tata, așa că ai un dialog special. Cu Tata vorbești în fiecare zi. La Tata te duci și îi spui: Tată, am nevoie de bani să mă duc la școală să cumpăr un suc, o chiflă, am nevoie să cumpăr păpuci, am nevoie de haine. Tu vorbești cu Tatăl tău? Îi spui lui Dumnezeu Tată? Ai un dialog zi de zi cu El? Ai o relație apropiată cu Dumnezeu? Nu avem, dar spunem, noi suntem creștini. Frate, în fiecare zi, în fiecare duminică, eu mă duc la biserică. Fac asta, dărnicia nu lipsește. Da, sunt bune, dar dă-mi voie să te întreb, ai certitudinea că vei merge în Împărăția lui Dumnezeu când trâmbița lui Dumnezeu va suna? Poți să ridici o mână sus. Sunt gata. Pot, dacă Dumnezeu vine prin bunătatea Lui, am și o parte de mântuire. Poți să o spui? Știi când poți să o spui? Când relația ta cu Tata este apropiată. Când tu totdeauna în fiecare zi, este dimineață, când vezi zore dimineței, cum răsar te duci și îl saluți pe Tata și spui: Tată, îți mulțumesc că m-am trezit. Îți mulțumesc că mi-ai vorbit și astăzi prin lumina zilei. Când ai făcut-o ultima oară? Îți mulțumesc, Tată, că mă pot duce să fac toate necesitățile personale, că nu e normal cum mi se pare mie. A stat de vorbă pe o lucrare cu o persoană care are prinichii blocați, să vedeți ce înseamnă să nu poată merge la toaletă și pentru noi e normal. Și toate lucrurile acestea le face Tata. Te duci după la Tata și spui: Doamne, Tatăl meu din cer, te chem acum, vreau să mă duc la servici, vreau să mă duc la școală, vreau să mă duc. Tată, vină cu mine, l-ai chemat în fiecare zi. Fii sincer înaintea lui Dumnezeu. Apoi l-ai simțit cum te-o călăuzit, pașii tăi, toate lucrurile despre care se vorbeau aici. Dacă Tata este cu tine și între Tata și tine este dialog, n-ai să mai ajungi pe acolo. Pentru că Tata te învață tot ce trebuie să faci. Amin? Nu spune Tata: auzi, nu trece la de pieton pe roșu, că riști să vină mașina și să te calce. Nu te învață un părinte. Cu atât mai mult Dumnezeu îți spune: de câte ori vrei să mergi, o iei la dreapta sau la stânga, dacă îl chemi pe Tata și cu adevărat este Tatăl tău, îl asculți și zici: da, Tată, nu am voie să mă duc acolo, nu mă duc, te ascult așa cum îmi spui. Dar mulți se întorc și cu o prăsticie asta mare așa, spune: Dumnezeu este Tatăl meu, dar eu fac ce vreau eu. Scump părinți, așa că ne doare inima când copiii noștri îi trimitem după pâine și se duc la fotbal și nu mai vin? Așa-i? Când îl vezi că nu te ascultă, nu, gândiți-vă la Dumnezeu, dragii mei, acel care a plătit tot, a dat totul, ți-a dat tot ce ai, scumpul meu. Ceea ce ai de la Tata, să știi. Dacă ești binecuvântat, mulțumește-i Lui pentru că ți-a dat. Dacă ești sănătos, mulțumește-i Lui că ai sănătate. Dar începând de astăzi, ia o decizie nouă și spune: Doamne, vreau să te ascult întru totul. Diavolul, scumpul meu, să nu uiți, cât e negru sub unghie, 1000, 100, dacă ți-a, este mulțumit. Acolo te-o prins și acolo te va ține legat. Dar Dumnezeu nu se mulțumește cu 99, nu știu cât. Vrea totul. Știi ce înseamnă tot? Ce înseamnă tot? Tot! Dă-i toată inima în totalitate și spune: Tată, așa cum îți spun Tată, îți dau ție tot, pentru că Tu ești Tatăl meu și Dumnezeu să vă binecuvinteze pe toți. Amin! Haideți, scumpii mei, să ne ridicăm în picioare și dorim să lăudăm pe Domnul cu o cântare. Urmez pe Iisus, m-am hotărât să
mărturia unui cuget curat, să aibă deplină încredere căci Dumnezeu îl cheamă pe nume. Amin? Să îndrăznească și să vină aici în față și noi îl așteptăm cu mare drag. Hai, frate Daviduț! Dumnezeu îl avem aici, dragii mei, în apa botezului, pe fratele Daviduț, un om care l-am cunoscut în urmă cu 3 săptămâni, aproximativ o lună. Un om, dragii mei, care a fost buciumat în urma problemelor, necazurilor, în urma strigării care Dumnezeu o făcea, dar slăvit să fie Domnul că a dat curs și a ascultat. A înțeles că Dumnezeu îl cheamă pe nume și s-a întors cu privirea spre el și a zis: iată-mă aici, Doamne, ce vrei să fac? Frate Daviduț, crezi că Domnul Iisus Hristos este Mântuitorul tău? Cred. Crezi că Domnul Iisus Hristos ți-a iertat toate păcatele? Amin. Cred. Până când vrei să-L slujești pe Domnul Iisus? Până la moarte și după. În baza mărturiei tale, înaintea martorilor văzuți și nevăzuți, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Doamne, vreau să te slujesc cât voi trăi. Drumul tău să îndresc în fiecare zi, până ziua când la cer mă vei chema. Sunt aici, Iisus, la dispoziția ta. Hai, sora Maria. Hai, cu curaj, cu curaj, cu curaj. În apa botezului se află sora Mariana. Sora Mariana, întrebă în numele Domnului Iisus Hristos. Crezi că Domnul Iisus este Mântuitorul tău personal? Da, cred. Crezi că Domnul Iisus ți-a iertat vina păcatului tău? Da, cred. Câtă vreme vrei să slujești pe Domnul Iisus? Până la moarte și după. Pe baza mărturiei tale, în fața martirilor văzuți și nevăzuți, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Cine crede se botează, cine a crezut s-a botezat. Hai, sora Andreea. Cu curaj, cu curaj, încet, încet. Încet, încet, așa. Stăm aici, dragii mei, și așa cum ați auzit de altfel, mărturia ei, mărturia cugetului curat, cum se spunea, în apa botezului a intrat sora Andreea, o suroară scumpă, care a simțit, dragii mei, cercetarea lui Dumnezeu încă de vreme. Și marea bucurie când am vorbit cu ea pentru prima dată, a spus: frate Florine, pe fața ei se vedea, vreau din toată inima, dar din toată inima să-L slujesc pe Domnul. Ce trebuie să fac? Vreau din toată inima să stau la îndemâna Lui. Din toată inima, fratelui, vreau să-i slujesc și să facă din mine ceea ce vrea El. Și cred în această dimineață, dragii mei, că avem de învățat de la ea și Dumnezeu să dea biruință și putere. Sora Andreea, crezi că Domnul Iisus este Mântuitorul tău? Da, cred. Crezi că Domnul Iisus este acela care ți-a iertat toate păcatele tale? Da. Până când vrei să-L slujești pe Domnul Iisus? Până în veșnicie. Dumnezeu să te binecuvinteze și să te ajute. Pe baza mărturiei tale, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Urmez
Bogdan, te întreb, crezi că Domnul Iisus este Mântuitorul tău personal? Da, cred. Crezi că Domnul Iisus a iertat păcatele tale? Da, cred. Până când vrei să-L slujești pe Domnul Iisus? Până la moarte și în veșnicie. Pe baza mărturiei tale, noi te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Să mai întrebăm încă o dată. Dacă este cineva aici în sală care vrea să se împace cu Domnul, care vrea să încheie un legământ cu Domnul început de astăzi, să fie ucenic al Domnului. Dacă este cineva aici în sală, îl invităm aici cu drag. Hristos este acela care te cheamă, nu noi oamenii. Dacă nu este nimeni, haideți așa cum stăm, dragii mei, ridicați pe picioare, să mulțumim cu toții Domnului pentru această zi binecuvântată, să-i aducem toată gloria, toată cinstea, pentru că este singurul care merită. Cu toții ne rugăm Domnului și mulțumim. Amin. Părinte Sfânt din cerul, înaintea Ta, Doamne, venim în aceste momente, vrem să-ți mulțumim și să te binecuvântăm, Doamne. Vrem, Dumnezeule mare, să te aducem toată cinstea, Doamne. Vrem, Doamne, să-ți mulțumim pentru această zi binecuvântată. O zi, Doamne, care va fi scrisă, Doamne, în cartea Ta, Doamne, de aducere aminte, Doamne. Te rog, Doamne, binecuvintează pe mai departe, Doamne. Te rugăm în numele Lui Iisus Hristos. Dă tărie, dă binecuvântare, dă ungere și călăuzire divină, Doamne. În numele Lui Iisus, Doamne, în numele Tău îți mulțumim pentru tot ceea ce ai făcut. Îți binecuvântăm numele pentru totul, Doamne. Meriți toată cinstea. Ești Domnul nostru și ești acel care rup legăturile, Doamne. Este acela care ai dat biruință. Este acela, Doamne, care ai dat propășire lucrării Tale. Și în numele Tău, numai în numele Tău, fie binecuvântat de acum și în vecii vecilor. Amin. Amin. Vă invit să reocupați locurile pentru câteva momente.